Salutare dragilor! Astăzi avem la test Aprilia Touareg 660. Am primit această motocicletă de la cineva din Italia și dacă am învățat ceva din The Godfather este faptul că nu e ok să refuzi o ofertă de nerefuzat. Și bineînțeles, când am primit această motocicletă la test, m-am bucurat foarte tare pentru că este o motocicletă de adventure pe care îmi doream să o testez de când a apărut. Au avut o săptămână la test, așa că clipul de astăzi, va fi mult mai lung decât de obicei și o să fie împărțit în mai multe secțiuni. În prima parte a clipului o să vă povestesc despre motocicletă și o să vă prezint specificațiile ei, apoi o să vă prezint meniul și partea de electronică și de control, care mi se pare super tare și are acolo un feature, are acolo o chestie super mișto pe care nu prea am văzut-o la alți producători. După aceea o să mergem în off-road și o să testăm motocicleta în off-road prin pădure, pe unde sunt acum, deci o să testăm destul de amănunțit motocicleta asta în off-road. După testul off-road o să mergem cu motocicleta on-road și o să testăm pe curbe, pe viraje, pe urcări, pe serpentine. Mergem către barajul Paltinu, unde avem acolo mai multe serpentine destul de faine și vedem cum se comportă motocicleta și pe drum. După aceea, bineînțeles, mergem și în trafic de oraș să vedem cum se simte motocicleta asta printre mașini, într-un drum aglomerat. Iar apoi, ca un ultim test, pentru cei care iubesc touring-ul, vreau să merg cu ea pe DN1 la viteze mai mari, să vedem cum s-ar simți dacă vrei să mergi pe autostradă sau pe un drum gen cum este drumul național 1, unde mergi la viteză mai mare, timp îndelungat, să vedem cum se simte. Te apără de vânt, nu te apără de vânt, vibrează, nu vibrează, este o poziție confortabilă să stai așa mai mult timp, accelerația cum se simte, elasticitatea motorului, este ușor să faci depășiri, nu este ușor să faci depășiri. Toate chestiile astea o să le analizez la final pentru cei care iubesc touring-ul. Iar la finalul clipului o să mă întorc chiar în pădure și o să vă prezint concluziile legate de această motocicletă, ce cred eu despre ea, cum se compară cu concurența ei principală, gen Yamaha TNR 700, Honda Africa Twin 1100, de ce nu, poate chiar și TNR 700 Allride. Cam asta ar fi competiția ei principală și o să vă explic și cum se compară cu aceasta, da? Deci, ca să recapitulăm, vorbim despre specificații, vă prezint un pic bordul și partea electronică, mergem în off-road, mergem on-road, mergem un pic pe DN1 să vedem cum se comportă într-o situație de touring, la drum lung, la viteză mai mare, iar apoi mă întorc aici și vă povestesc concluzia. Da? Hai să-i dăm drum! Ok, haideți să încep să vă spun despre motocicletă și specificațiile ei principale. Și o să încep direct cu motorul, pentru că, după cum sugerează și numele, 660, acest motor este de 600 și ceva de centimetri cubi. Dezvoltă undeva la 80 de cai putere, cu vreo 6 cai mai mult decât Yamaha TNR 700 și 70 de Nm. Motorul este un bicilindru cu 2 cilindri în linie, însă sună super fain. Îmi place foarte mult cum sună acest motor, are ceva specific acolo. Apoi, cutia de viteze are 6 trepte, are un slipper clutch și opțional se poate pune și un quick shifter. Acest model pe care l-am eu a venit cu quick shifter. Îți face viața mai ușoară și, din punctul meu de vedere, este binevenit pe orice motocicletă un quick shifter. La fel, îmi place faptul că cutia de viteze are slipper clutch, iar pe retrogradări chestia asta îți face viața mai ușoară. Retrogradările sunt mult mai liniare, frâna de motor este mult mai liniară și mult mai faină. Ok, lăsăm motorul și cutia de viteze și trecem mai departe la suspensii. Furca față are 43 de mm și are o cursă de 24 cm. Amortizorul spate la fel are tot 24 cm cursă, iar garda la sol este, ați ghicit, 24 cm. Nu știu dacă au făcut-o intenționat, însă toate sunt 24. Furca față, amortizor spate, gardă la sol, 24 cm toate. Bineînțeles, suspensia este reglabilă atât pe față cât și pe spate, un lucru foarte binevenit. De fabrică este setată destul de bine, este o suspensie un pic mai rigidă decât la TNR 700, iar chestia asta înseamnă că trebuie să mergi un pic mai agresiv cu motocicleta în off-road, însă nu e neapărat un lucru rău. Mie îmi place chestia asta, iar eu fiind un pic mai greu, cumva compensează. Adică pentru mine se simte normal. Nu se simte neapărat mai tare, se simte normal, pentru că eu sunt mai greu. No, și în general am observat că oricum foarte multă lume cară mai mult echipament cu ei și atunci chestia asta nu e o problemă. Trecem mai departe la roți. Și aici avem roți pe 21 de inci pe față, 18 inci pe spate, exact ceea ce îi trebuie la o motocicletă de adventure. Jantele sunt jante cu spițe, după cum puteți vedea, sunt tubeless, iar lucrul acesta este foarte bun, mai ales dacă ai ghinionul să faci o pană. Pentru că nu mai trebuie să dai cauciucul jos, să scoți de acolo o cameră pe care să o peticești. Pur și simplu peticești direct cauciucul, direct pe motocicletă, fără să-l mai dai jos. Chestia asta este foarte bine venită, mai ales dacă ești presat de timp și ești pe cine știe ce coclau. Da.
trecem mai departe la frâne, unde avem două discuri pe față, un disc pe spate. Acestea merg foarte bine, ai ABS atât pe fază cât și pe spate, se poate dezactiva foarte ușor și o chestie foarte interesantă este că acesta rămâne dezactivat odată ce s-a oprit motocicleta. Însă o să vedem imediat când trecem pe partea de electronică toate opțiunile pe care le avem, pentru că sunt multe și sunt foarte interesante și mie mi-au plăcut enorm de mult și mi-aș dori să văd chestia asta la mai mulți producători. Însă imediat intrăm pe partea de electronică și vă povestesc tot. Lăsăm roțile și trecem mai departe. Vorbim un pic despre rezervor, care este un rezervor de 18 litri. Consumul mediu la această motocicletă este undeva între 3,5%-4% în funcție de cât de agresiv mergi. Din punctul meu de vedere, acest consum este consum de scooter. Consumă foarte puțin pentru cât mai motocicleta este, are 80 de cai, 200 de kg, adică este o motocicletă mare și totuși consumul este mic, aș zice eu. Da? Și că tot ziceam adineaura că motocicleta are 200 de kg, păi ați aflat și masa ei, aproximativ 200-205 kg, cu toate lichidele incluse. Este o motocicletă destul de ușurică pentru clasa ei, nu este nici grea, nici foarte ușoară. Gândiți-vă că are cam aceeași greutate ca un Hornet. Deci, ca să vă faceți o idee. Iar un alt lucru care îmi place la motocicleta asta când vine vorba de greutate este că majoritatea greutății se află jos, se află în partea de jos. Iar centrul de greutate fiind jos, este ușor de manevrat. Chestia asta mi se pare foarte utilă, deoarece când ieși în afara drumului, mai sunt situații de-astea unde o scapi jos, trebuie să o ridici, trebuie să o mai împingi într-o groapă de noroi sau chestii de genul ăsta, iar o greutate mică și un centru de greutate jos îți oferă acest avantaj. Cam asta ar fi tot despre specificațiile acestei motociclete. Vreau acum să vă arăt cum stăm pe partea de ergonomie, cum arăt eu pe motocicleta asta la 1,85 m și cum mi se potrivește ea mie. Da? Apoi, imediat ce vă prezint chestia asta așa foarte rapid, intrăm în partea de electronică și vreau să vă arăt exact chestia aia care mi s-a părut mie foarte interesantă în meniu și ce setări putem face acolo. Da? Bun, hai să vedem partea de ergonomie, da? Păi, în primul și în primul rând, eu pot să mă urc pe ea dacă nu are niciun bagaj sau nicio chestie pe aici, pot să mă urc pe ea direct, da? Fără să trebuiască să mă urc pe scăriță, să dau piciorul pe deasupra, să fac vreo manevră dubioasă. Fiind mai înalt, mie mi-este foarte ușor doar să târăsc piciorul pe deasupra, pot să mă urc, v-am zis, atâta timp cât nu sunt bagaje pe aici și chestii înalte, gen top case-uri sau nebunii de genul. Pentru că atunci, nu mai am cum să ridic piciorul așa sus. Dar, în mod normal, pot să mă urc fără să trebuiască să fac manevra aia șmecheră cu scărița, da? Deci am pus piciorul și imediat am trecut și m-am urcat pe motocicletă fără să trebuiască să mă urc în scăriță. Apoi, după cum puteți vedea, poziția, cel puțin pentru mine, este destul de bună. Am picioarele jos, talpa dreaptă pe pământ, pot să o țin foarte bine, chiar am așa un pic piciorul îndoit, aș putea spune, și mă simt bine ca și poziție, da? După cum puteți vedea, este o poziție foarte comodă. Scărițele sunt un pic în fața șoldurilor, da? Ceea ce îți oferă o poziție confortabilă. Unghi de 90 de grade, piciorul stă foarte relaxat, nu apar crampe musculare sau alte chestii cum apar la motocicletele mai sportive. Da? Deci ai o poziție relaxată, eu cu ghetele mele de touring pot apăsa ușor frâna, pot schimba la fel ușor treptele de viteză, chiar foarte ușor aș putea zice, și este confortabilă, este o poziție confortabilă. Îmi întorc acum atenția către ghidon, pentru că îmi place foarte mult că este mult mai înalt decât la o motocicletă normală. Iar chestia asta îmi permite să merg cu această motocicletă fără să-i pun risere. Da? Atât în off-road cât și on-road, poziția este foarte bună, iar în off-road ajung foarte ușor la manete, la controle. Și având controlul ăsta bun de fabrică, nu mai trebuie să-i pun risere. Iar eu nu prea sunt adeptul riserilor, deoarece reduce un pic feeling-ul care ți-l transmite furca față, roata față și motocicleta în general. Nu mai ai același feeling în ghidon, da? Dacă pui risere. Și atunci eu prefer să merg fără risere, să schimb fie ghidonul sau să fac altceva, poziția, să o modific, să-i fac altceva, însă să nu pun riserele alea, pentru că reduce feedback-ul pe care îl primești. Iar motocicleta asta vine standard cu un ghidon foarte reușit, cel puțin pentru mine, da, la dimensiunile mele. Nu știu alții cum sunt, dar la dimensiunile mele se potrivește foarte bine. Dacă mă ridic în scărițe, după cum puteți vedea, poziția este foarte bună. Mă simt ca pe Titanic. Dar este foarte bună, ajung foarte ușor, după cum puteți vedea. Mâna stă relaxată, pot să lucrez cu manetele foarte bine. Și aici vreau să menționez manetele, pentru că doar maneta de frână este ajustabilă. Maneta de ambreiaj nu este ajustabilă, din păcate. Nu știu de ce naiba, n-au făcut-o ajustabilă, habar n-am, însă este doar aia de frână. E binevenită și asta. Ar fi fost fain să fie și aia de ambreiaj.
putem să o trecem ca pe un minus asta. Apoi oglinzile nu sunt maxime, vezi în ele, însă într-o săptămână de când am motocicleta și mă tot plin cu ea, nu am simțit vreodată că aș avea nevoie de alte oglinzi. Bun, din ce am observat eu, ideea este că fabricanții nu prea se chinuie cu oglinzile pe motocicletele de adventure, deoarece toți deținătorii de motociclete de adventure le schimbă cu unele pliabile aftermarket, iar atunci ei nu prea se chinuie să pună cine știe ce oglinzi. Ar putea să pună unele pliabile de fabrică, dar n-am văzut chestia asta la niciun producător până acum. După aia, tot aici în față, avem niște protecții de plastic. Nu vine și cu întăritura aceea de fier de dedesubt, vine doar cu un plastic, dar nu este un plastic foarte subțire, este unul destul de gros, este un plastic destul de rezistent, a zice eu. Alte chestii care le mai observ și mi se par interesante este acest parbriz. Nu este reglabil din ce văd, nu văd să aibă nimic reglabil la el, ceea ce am putea să punem din nou ca un minus. Da, chiar nu văd nimic reglabil la acest parbriz, însă poți să-i pui o extensie care să mai ajustează. Na, din nou avem aici un minus față de alte motociclete. Bine, dacă îl compari cu ăla de la TNR 700, ăla e o chestie acolo cât să zici că ai parbriz. Da, în fine. O să vedem imediat când ieșim totuși la testul de Touring cum se comportă el, dacă te apără sau nu te apără de vânt. Imediat, la partea aceea cu testul de Touring, vă zic cât de eficient este. Și acum o să mă cobor de aici de la înălțime. Mă pun înapoi în jilțul ăsta fain. Următoarea chestie care mi-atrage privirea, nu e ce vă gândiți voi, este șaua. Da? Este șaua motocicletei, care este un pic mai moale și sunt curios la testul de Touring cum o să se comporte. Dacă după vreo oră jumate mi-amorțește fundul sau nu. Da, deci este interesantă, cel puțin așa la prima privire, când m-am așezat pe ea, îmi place, se simte confortabil. Dar trebuie să vedem, după ce stai măcar o oră jumate în șaua asta, pe șaua asta, cum se simte, dacă mai țin fundul. Ok, asta ar fi tot pe partea de ergonomie. Haideți să vă arăt bordul motocicletei și partea de electronică. Să vă arăt meniurile, setările pe care le putem face și chestia aia faină care deja o menționez a doua oară și pe care musai trebuie să o vedeți și aș dori eu să văd și la alți producători. Haideți să vă arăt despre ce este vorba. Ok, așa arată bordul, ți apare logo-ul cu BE Racer. O să dau acum un pic pe luminozitate, sper să vadă acum mai bine. Primul lucru care îl remarcați și este foarte, foarte vizibil este faptul că ai un mesaj aici în colț care îți spune Rear ABS Disabled. Lucrul acesta nu prea îl vezi și la alți producători și mi se pare o atenție la detalii foarte importantă, pentru că îți este foarte ușor să înțelegi starea în care se află ABS-ul pe motocicletă sau nu. Un alt lucru care iară nu prea îl vezi la alte motociclete de adventure și ar trebui să fie mult mai des, este faptul că și-a păstrat setările de dinainte, da? Și anume aveam ABS-ul dezactivat pentru modul de off-road. A rămas dezactivat exact așa cum l-am lăsat eu. Apoi, dacă intrăm în meniu, următorul lucru care îmi place foarte mult este partea de Riding Modes. Aici, la Riding Modes, ce îmi place este că putem să luăm pe fiecare în parte și să-i modificăm setările individual. Da? Aici putem să lucrăm cu ABS-ul, Traction Control, Emergency Braking și tot felul de bunătăți de genul. Iar la fiecare setare în parte poți să le grezi nivelul efectiv de intervenție. Un lucru foarte interesant și din nou, dacă ai oprit motocicleta, când ai pornit-o iară, aceasta își păstrează setările. Un lucru foarte, foarte important când ieși în off-road, pentru că, bineînțeles, în off-road se întâmplă să-ți mai moară motorul și să trebuiască să repornești motocicleta. Bun, dragilor, asta ar fi tot pe partea de meniuri, electronică și setări care se pot face la această motocicletă. N-am stat să intru în toate detaliile pentru că nu are niciun rost, găsiți mult mai multe detalii în manualul motocicletei. Am vrut să vă arăt doar lucrurile pe care eu le-am remarcat și mi s-au părut mult mai interesante și chestii pe care le-aș dori să le văd la mai multe motociclete de adventure. Bun, acestea fiind spuse, hai să trecem la chestiile interesante sau cu adevărat interesante și vreau să începem direct cu testul de off-road. Da! Suntem la pădure cu Aprilia Touareg 660.
Pentru că poți să mergi și prin pădure dacă vrei cu această motocicletă. Nu ți-e frică să te bagi cu ea prin locuri mai nasoale, mai strâmte. Deoarece merge foarte, foarte bine. Foarte bine merge această motocicletă în off-road. Mai trebuie să mă oferesc decât o cracă din copac, dar în rest e ok. No, deci ce pot să vă zic este că motocicleta îmi dă foarte, foarte multă încredere. Este superbă din punctul ăsta de vedere. Merge foarte ușor, nu depui aproape niciun efort ca să te joci cu ea pe genul ăsta de drumuri. E chiar foarte, foarte tare din punctul ăsta de vedere, să știți. Mi se pare extraordinar. Răspunsul la accelerație, care nu te bruschează, merge foarte liniar, este ce trebuie, să știți. Uite, acum trec prin aceste șanțuri, n-am avut nicio problemă. Clar, îmi place mult mai mult decât TNR 700 în off-road. Cel puțin pentru mine și pentru stilul meu de mers, motocicleta asta este mult mai potrivită. Mult mai potrivită. Și chestia asta că poți să-ți configurezi tu cum să răspundă la accelerație din meniu, poți să îți activezi controlul tracțiunii sau să-l dezactivezi, poți să faci foarte multe jucării de genul ăsta, mi se pare foarte tare. Bine, într-adevăr, nu merg agresiv, da? Nu merg agresiv pentru că nu și are rostul. Plus că nici eu nu sunt genul de rider care să meargă foarte agresiv în off-road. Îmi place să mă plimb, să mă bucur de priveliște. Și pentru mine, motocicleta asta se potrivește foarte bine. Trebuie să vă zic chestia asta. Într-adevăr, nu am 12.000 de euro ca să o cumpăr. Dar, dacă i-aș avea, să știți că cu siguranță mi-aș cumpăra motocicleta asta și nu un TNR 700. Pentru că e mult mai faină. Poziția mi se pare mult mai faină, ghidonul e mai înalt și ajungi foarte ușor la el. E mult mai ok, n-am ce să reproșez. Da, înainte pe aici era un lac, dar văd că a secat. Nu trebuie să stai mereu în scărițe, să știți, atunci când mergeți în off-road. Acesta este un mit. Un mit care ar trebui să dispară, să știți. Pentru că nu trebuie să stai mereu în scărițe când ești în off-road. Trebuie să stai în scărițe atunci când lucrurile devin mai tehnice sau când trebuie să te apeși un pic pe roata față să ai mai multă aderență. Dar în rest nu trebuie să stai mereu în scărițe. Chestia asta este un mit, nu știu exact de unde a pornit, dar da. Într-adevăr e fain să stai în scărițe, mie îmi place, mai ales dacă ai o motocicletă ca asta care face acest lucru să fie foarte comod, atunci e super fain. Pentru că ai mai multă vizibilitate, ai mai mult control, îți mai destinzi picioarele, e chiar ok. Deci e chiar ok să stai în scărițe, dar nu mereu. Uite, de exemplu, acum pe genul ăsta de drum așa, n-am nicio treabă. Doar dacă văd așa o denivelare foarte, foarte mare, o să mă ridic în scărițe pentru a ajuta un pic suspensia, deși la 24 de centimetri cursă, să mă ierte Dumnezeu, dar nu cred că are nevoie, că are o cursă foarte mare, foarte, foarte mare. Bun, aș cam întoarce pe aici. Îmi este foarte ușor să fac această manevră și să întorc această motocicletă fără să mă chinui, imediat. Am întors și gata. Atât de simplu. Păi, dacă eram cu TRK 502X, ce distracție, ce mișto era. Între ghilimele, bănuiesc că ați simțit ironia mea. Ce superb este drumul ăsta pe aici. Ce-am luat. Craca aia fix în mufă am luat-o. Cauciucurile sunt niște Scorpion. Nu am simțit să aibă lipsă de aderență sau ceva de genul ăsta, deci pot zice că sunt ok. N-am ce să reproșez. Îmi place că am foarte mult feedback în ghidon. Deci nu știu, frate, dar am atât de mult feedback în ghidon încât chiar simt orice crăcuță de asta peste care trec, orice rădăcină, orice piatră mai mare sau bolovan, imediat îl simt când am trecut cu roata peste el și simt ce fel de aderență am și cum, în ce direcție vrea să fugă motocicleta sau nu. E foarte tare chestia asta, să știți. Până acum nu prea am simțit-o așa obvious la alte motociclete,
Dar cu motocicleta asta parcă feedback-ul e mult mai bun decât la altele. Uite, asta da challenge pentru Aprilia Touareg. Să văd cum trec de oițe. Bun, hai că n-am speriat chiar toate oile. Da, așa se întâmplă când mai ești în afara drumului, dragilor, n-ai ce să-i faci. Acum ne distrăm pe drumul ăsta. Este practic o distracție să mergem pe această iarbă. După cum ziceam și mai devreme, când mă plimbam prin pădure, Aprilia Touareg 660 merge superb în off-road. Îmi place la nebunie cum se simte, îmi place la nebunie cum merge. Ce mizerie au lăsat, băi, frate, acolo. Fantastic. Acum trecem pe ceva gravel de pe un drum de pădure. Trecerea este aproape seamless. Nu se simte aproape deloc această trecere, această tranziție. Motocicleta stă foarte bine. Am redus, bineînțeles, o leacă viteza, pentru că mai în față urmează o curbă și mie să n-apară vreo mașină. Ce distracție, ce mișto! Bun, și aici încheiem testul nostru pe off-road. Ieșim on-road. Ne asigurăm că nu vine nimic. Ok, și am început să ne dăm pe drumul acela fain de care vă ziceam, drumul către barajul Paltinu. Haideți să ne distrăm! Este! Woohoo! Ascultați ce sunet fain de admis o casă aeră! Hai! Woohoo! Hai, frate! Acum înțeleg de ce scrie Beer Racer acolo pe bord. Da, așa da. Woo!
aici trebuie să lăsăm totuși un pic mai încet. Nu mai dăm chiar ca sălbatici. Pentru că mai sunt oameni, mai este trafic. Na. Dar, Doamne, ce fain să poate simți și pe asfalt această motocicletă! Woo! Fun, fun, fun! Bun, am ajuns momentan la cheile Doftanei, care sunt practic aceste pietre, defileul acesta micuț. Arată super fain și ies niște poze interesante aici. Însă noi ne continuăm drumul către barajul Paltinu și către Valea Doftanei. Bun, și am ajuns la barajul Paltinu, partea de jos a lui. Și începem să urcăm serpentinele. Drumul ăsta l-am făcut și cu Yamaha TNR 700 All Ride, așa că deci pot să compar practic motocicleta aceasta 100% cu Yamaha TNR 700 All Ride. Inclusiv cauciucurile care le am acum pe această Aprilia sunt aceleași cu cauciucurile pe care le-am avut pe TNR 700 All Ride. Deci, na, comparația va fi chiar foarte bună. O să vă zic de acum că această motocicletă îmi dă mai multă încredere pe viraje decât TNR 700. Chiar îmi dă mai multă încredere. În anumite viraje, TNR 700 se simțea un pic instabilă și nu aveam nici feedback-ul acela să-mi pot să apreciez cât aderență mai am, da? Deci mi-era foarte greu să-mi dau seama cam care este limita de aderență pe care o mai am. No, însă cu Aprilia Touareg 660 lucrurile stau cu totul altfel. Chiar mă pot distra destul de bine pe virajele astea. Bun, nu o să exagerez pentru că nu este motocicleta mea și n-am chef să cad pe ea să-i fac ceva. Doamne, ce-mi place răspunsul la accelerație, este superb, frate. Deci ai atâta precizie, deci e ca la chirurgie cu accelerația asta. Bun, am terminat urcarea de la baraj și am ajuns în zona aceea superbă unde avem o priveliște wow, wow, care mă lasă mereu fără cuvinte. Am încercat să mișc camera stânga-dreapta să puteți vedea și voi. Mereu priveliștea asta îmi place la nebunie de mult. Bun, și acum practic suntem în trafic de oraș, în Câmpina City. Se circulă destul de intens pe aici, pentru că drumul de dus, ca să zic așa, spre centrul orașului are o singură bandă și atunci nu e not fucking great, not fucking terrible either, dar nu e not great din punctul meu de vedere. Însă, chestia asta îmi dă ocazia să văd cum se simte motocicleta în trafic de oraș, în trafic care se mișcă încet, greoi, aglomerație așa un pic. Să vedem o motocicletă de adventure cum se simte pe aici. Așa că pot să văd practic cum se simte acum această motocicletă prin aglomerație, relativ. Nu e India, e doar România. Da, merge și așa rău. Da, îmi place că scrie Aprilia și pe capacul de la rezervor. Da, deci ce pot să zic? Treapta întâi și a doua sunt poziționate suficient de bine cât să nu trebuiască să schimb foarte des în oraș, chiar și în trafic din acesta mai aglomerat. Acum o să fac o treabă, să vedem cum ne strecurăm în oraș cu această motocicletă.
Eu strecurăm destul de ușor, să știți. Pentru că eu aici am verde intermitent la dreapta. Și o să mă strecor ușor, să văd. Pot să fac dreapta? Nu vine nimic. Pietonii au roșu. Și m-am băgat ca spuzitorul. Ui, ce fain e să ai motocicletă de adventure în oraș, pentru că poți să treci peste bumperele acestea fără să mai frânezi. Da. Drăguț, drăguț, drăguț. Bun, hai să ieșim în DN1. Se simte foarte stabilă la această viteză, îmi place la nebunie. Cu siguranță poți să mergi așa toată ziua, nu sunt vibrații la viteza asta, nu sunt probleme la viteza asta, deci te poți distra liniștit cu această motocicletă. Bun, la drum lung, după cum puteți vedea, pot să stau în treapta 6-a, la 6000 de ture la 130. La această viteză motocicleta se simte foarte stabilă, se simte foarte ok, mă bate un pic vântul ce-i drept, probabil acest parbriz are nevoie de o mică prelungire, însă în afară de acest lucru motocicleta se simte foarte bine, nu prezintă nicio vibrație, nu prezintă absolut nimic care să nu-mi placă pentru drum lung. Poziția este confortabilă, n-am ce să zic, doar chestia asta că parbrizul necesită o mică prelungire. Ok, haideți acum să vă explic din punctul meu de vedere de ce această motocicletă este mai bună decât Africa Twin și decât Yamaha Tenere, atât versiunea standard cât și cea World Ride. Păi, în primul și în primul rând, răspunsul la accelerație. Această motocicletă răspunde incredibil la accelerație. Dintre toate motocicletele pe care le-am testat în ultimii 2 ani, aceasta merge aproape cel mai bine. Singura motocicletă care se mai compară ca și răspuns la accelerație cu această Aprilia Touareg este Royal Enfield Interceptor și dacă vă amintiți, am testat-o anul trecut și menționam acest lucru atunci, și anume faptul că răspundea incredibil la accelerație. Bine, aceea motocicletă este un naked, este cu totul altceva, însă vorbim aici doar de răspunsul la accelerație. Iar această Aprilia Touareg are un răspuns formidabil la accelerație și asta îți oferă un control superb, atât pe drum cât și în afara lui. Iar eu, care sunt cât de cât începător în ale off-road-ului, pot să merg liniștit cu ea și să am un control foarte bun. Al doilea lucru care iar îmi place enorm de mult și care nu l-am simțit pe nicio motocicletă de adventure ce am testat-o în ultimii 2 ani este controlul. Da? Singura motocicletă care mai oferă un control atât de bun ca și asta este Royal Enfield Himalayan, să știți. Este singura motocicletă care îți mai dă atât de multă siguranță în off-road. Deci motocicleta asta mă face să merg foarte, foarte tare pe drumuri de off-road, pe care de altfel eu n-aș fi făcut chestia asta. Poziția este foarte, foarte bună. Deci îmi place la nebunie. Când mă ridic în scărițe, mă ridic foarte ușor, fără să depun niciun efort. Iar când ajung acolo, ghidonul este exact la înălțimea potrivită pentru mine. Da? Ghidonul, manetele, tot ce înseamnă partea de cutie de viteze, schimbătorul de viteze, frâna spate, da? Toate chestiile astea sunt gândite în așa fel încât să-ți fie foarte ușor să mergi cu ea în off-road. Da? Am zis de 100.000 de ori îmi cer scuze pentru chestia asta, însă chiar am fost impresionat de această motocicletă și îmi place la nebunie. Îmi place mai mult decât Tenere, îmi place mai mult decât Africa Twin. Pot să o recomand cu încredere oricui se gândește să-și ia genul ăsta de motocicletă. Da? Alt lucru care o face o motocicletă foarte bună. Poți să-ți faci niște setări individuale pentru răspunsul la accelerație
pentru ABS, pentru controlul tracțiunii. Deci, practic, poți să reglezi cum răspunde motorul la accelerație, poți să reglezi cât de mult să intervină ABS-ul sau să nu intervină deloc, poți să reglezi cât de mult intervine controlul tracțiunii sau să nu intervină deloc și toate lucrurile astea mi se par foarte tari. Iar un alt aspect foarte important este faptul că dacă la un moment dat ai oprit motorul din greșeală, când repornești motocicleta, toate setările astea îți rămân salvate acolo, da? Spre deosebire de alte motociclete unde iar trebuie să dezactivezi controlul tracțiunii, unde iar trebuie să dezactivezi ABS-ul, aici au rămas toate salvate și poți să mergi liniștit în continuare, fără să-ți faci griji că cumva ți s-a activat iar ABS-ul și dacă trebuie să cobori o pantă mai abruptă, te duci bine, da? Deci chestia asta este un lucru extraordinar și mi se pare o atenție la detalii foarte bună din partea celor de la Aprilia. Un alt lucru important când vine vorba de ABS este faptul că pe bord îți apare scris cu litere dacă acesta este funcțional sau nu. Îți apare efectiv un mesaj cu portocaliu și spune ABS disable on rear wheel. Da? Te avertizează când îl ai dezactivat sau nu și poate fi citit foarte ușor acest mesaj. Nu ai doar semnul acela de ABS care flicăie sau nu. Ți-e mult mai ușor să-ți dai seama în ce stare se află ABS-ul tău pe motocicletă. Iar chestia asta este, din nou, altă atenție la detalii foarte faină din partea celor de la Aprilia. Bun, am tot lăudat motocicleta și o să continui să o laud în continuare. De ce? Pentru că are suspensia mai bună decât Yamaha TNR 700, are cursa mai lungă la suspensie, este un pic mai rigidă, ceea ce îți oferă din nou un control foarte bun pe off-road. Te face să mergi mai tare decât ai merge, pentru că o suspensie mai tare trebuie călărită mai tare, ca să zic așa, decât în mod normal. Trebuie să mergi mai agresiv ca să poată să lucrezi mai bine. Însă chestia asta îți oferă și un control fine pe asfalt. Da? Deci pe asfalt se simte la fel de bine motocicleta. Ce pot să continui și să zic este faptul că acest scut, care este în partea de jos, nu este extraordinar. Este așa, mai subțire, deci trebuie să ai grijă. No, și dacă știi că mergi mai tare și mergi pe drumuri mai accidentate, va trebui să înlocuiești acest scut, pentru că din punctul meu de vedere este fragil și dacă dai mai tare în el, s-ar putea să-l spargi odată cu tot cu baia de ulei a motorului, da? Ceea ce nu cred că îți dorești, pentru că motocicleta nu este ieftină, costă vreo 12.000 de euro. Este cam cu 2.000 de euro mai scumpă decât TNR normal și cu vreo 200 de euro mai scumpă decât World Ride, dacă nu mă înșel, sau chiar la același preț cu World Ride. Deci, dacă ai avea de ales între motocicletele astea, clar aș lua-o pe asta fără să stau la discuții, pentru că îți oferă mult mai multe chestii și se simte mult mai bine, atât pe drum cât și în afara lui. Bun, poziția, după cum vă spuneam, îmi place foarte mult, au gândit extraordinar de bine acest frame. Ca și înălțime, șaua este un pic cam înăltuță, da? Dar este, din punctul meu de vedere, la fel de înaltă ca și la TNR 700, însă o chestie care mi-a plăcut, iar mai mult la această motocicletă decât la celelalte, este faptul că, deși are aceeași greutate ca și TNR, se simte mai ușoară. Se simte mult mai ușoară când o manevrezi. Deci chiar este o chestie destul de plăcută și o senzație faină să poți să mai apleci motocicleta un pic mai mult în stânga sau în dreapta atunci când o manevrezi pe drum sau în afara lui. N-am ce să mai zic decât să ne vedem cu bine data viitoare. Sper că v-a plăcut clipul ăsta și să ne auzim cu bine. Dați subscribe dacă mai vreți să vedeți și alte clipuri de genul. Și bineînțeles, dacă mi-am amintesc eu bine, urarea noastră clasică deja. Până data viitoare, dați-i tare! Da!